găsit tuturor! Vrei să știi cum poți evita dezamăgirea în dragoste? Cunoscând natura semnelor zodiacale, vei putea cunoaște gradul de potrivire între două persoane. Amintește-ți că compatibilitatea nu înseamnă similaritate. De obicei, opusurile se atrag cel mai mult. Personajele similare se pot distruge reciproc, în timp ce opușii se completează reciproc și susțin lipsurile partenerilor. Un personaj dur are uneori nevoie de cineva care să-i înmoaie puțin abordarea, în timp ce o persoană timidă, pe de altă parte, poate avea nevoie de cineva care să acționeze ca un stimul. Astăzi o să vă dezvălui compatibilitatea dintre Berbec și Capricorn. Această relație, cel mai probabil, nu va rezista testului timpului. Berbecul și Capricornul sunt semne zodiacale extrem de incompatibile. Nu se potrivesc împreună și nimic nu poate schimba asta. Ei continuă să lupte între ei, încercând să-și dovedească superioritatea față de partenerul lor. Încearcă să arate că nevoile și motivele lor sunt cele mai importante. Este adevărat că de obicei au respect reciproc, dar nu este suficient să creezi relații de dragoste durabile. Amândoi sunt foarte pretențioși față de partenerul lor. Din păcate, este puțin probabil să se ridice la înălțimea așteptărilor lor, deoarece au o abordare complet diferită de, majoritatea lucrurilor. Fiecare merge pe drumul său, indiferent dacă sunt cunoscuți sau întâmplători. Pur și simplu nu îi ține nimic împreună. Ce fel de partener este Berbecul? Impulsivitatea înnăscută îl face pe Berbec să se îndrăgostească foarte ușor. Îi este suficient să acorde atenție unui reprezentant al sexului opus și el merge imediat la atac. Nu-și ascunde sentimentele și propune o întâlnire nebună pe care ar continua-o cu bucurie imediat. Berbecul este un tip de seducător neobosit. El începe cu îndrăzneală conversația, emanând farmecul aprins. Orice ar face despre dragostea sa, un lucru este sigur. Berbecul nu suportă rutina. Relația sa ar trebui așadar să fie fascinantă și păstrată pe tonul unei aventuri amoroase active. Dacă pe de altă parte stagnează, Berbecul se poate retrage. Viața de familie gri nu este visul lui, preferă să facă sport și să acționeze. În viața lui trebuie să se întâmple întotdeauna ceva interesant și o persoană dragă nu este exclusă din această regulă. Ce fel de partener este Capricornul? Mulți oameni cred că Capricornul este lipsit de emoții. Cel puțin el acționează așa. El se concentrează pe cariera sa profesională și rare ori pledează pentru sexul opus. El analizează fiecare persoană prin prisma adecvării pentru planul său personal de viață. Deci, nu este ușor să faci să tremure inima lui Capricorn. Dacă doriți să faceți o persoană născută sub acest semn zodiacal să se îndrăgostească de voi, aveți răbdare. Îi ia mult timp să se maturizeze într-o relație serioasă. El își ține sentimentele sub control și nu lasă pe nimeni să întoarcă capul. La urma urmei, asta l-ar distrage de la îndeplinirea planurilor. Odată ce Capricornul își lasă sentimentele să înflorească, va face o impresie uimitoare. El nu se va odihni până când persoana aleasă de el începe să-l admire ca și când ar fi o divinitate. Femeia Berbec și bărbatul Capricorn. O relație armonioasă între o femeie Berbec și un bărbat Capricorn este practic imposibilă. Dacă sunt împreună, diferențele dintre personajele lor îi vor face să se urască foarte repede. Atâtea contradicții pur și simplu nu pot fi reconciliate. Desigur, la începutul relației poate părea că partenerii au ceva special. De fapt, este doar o iluzie. Personalitățile lor nu pot
fi în niciun caz combinate într-un întreg armonios. Femeia berbec are visuri complet diferite de ale bărbatului Capricorn, așa că nu-l poate convinge de ideile sale pentru viață. Amândoi își planifică viitorul într-un mod complet diferit și nu există nicio modalitate de a concilia aceste planuri. Cel mai bine ar fi să renunțe la încercarea de a construi o relație imediat. Pur și simplu nu va funcționa pentru ei. Diferențele lor sunt de netrecut. Relația dintre femeia berbec și bărbatul Capricorn aduce mai mult stres și aversiune decât satisfacție. Fiecare zi comună a acestor două semne zodiacale poate fi considerată un eșec. Chiar dacă aparent petrec momente plăcute, în adânc își ascund ranchiunile împotriva partenerului lor. Merge pentru amândoi. Nu se poate spune că unul este mai vinovat decât celălalt. Așa este între ei și nimic nu o va schimba. Mai rău, dezacordul dintre femeia berbec și bărbatul Capricorn merge mult mai departe decât în tărâmul iubirii. Nu se pot înțelege practic în niciun domeniu. Deci, dacă fac ceva împreună, orice, vor argumenta întotdeauna. Bărbatul berbec și femeia Capricorn. Este ceva în neregulă cu acest cuplu. Încă se luptă. Fiecare dintre ei își dorește întotdeauna să-și obțină calea și în niciun caz nu vor renunța. Se vor lupta între ei până la ultima picătură de sânge. În cazul în care apare nevoia, în opinia lor, desigur, poate apărea chiar violență fizică. Își apără cu înverșunare interesele și îi împiedică pe partenerii lor să-și dezvăluie secretele cele mai interioare, de teamă că o vor folosi în viitor. În astfel de condiții, este imposibil să creezi o relație matură și durabilă. Poate ajuta acest cuplu să fie conștient de propriile defecte. Dacă bărbatul berbec și femeia Capricorn se uită sincer unul la celălalt și își recunosc punctele slabe, în loc să-și arate viciile către partenerul lor, au puține șanse să ajungă la încetarea focului. S-ar putea chiar să reușească să creeze un echilibru fragil al puterii, dar căsătoria lor va fi mai mult ca războiul rece decât un roman de dragoste. Bărbatul berbec este un om original și asta o poate impresiona pe femeia Capricorn. În plus, el este fără compromisuri și ambițios, ceea ce este invariabil plăcut de femeia Capricorn. Totuși, problema este că femeia Capricorn este extrem de disciplinată și respectă principiile sale. Între timp, bărbatul berbec este destul de impulsiv și haotic. Cum să planifici ceva cu cineva așa? Femeia Capricorn își pune adesea această întrebare. Pe de altă parte, bărbatul berbec are un farmec personal incontestabil, iar femeia Capricorn îi cedează cu ușurință. De multe ori este surprinsă de ceea ce face. Femeia Capricorn se simte chiar un pic intimidată de carisma bărbatului berbec în anumite momente. Ceea ce, desigur, nu este un comportament firesc pentru ea. De obicei, ea intimidează bărbații. Berbecului îi place mișcarea și activitatea, iar Capricornul rare ori este capabil să țină pasul cu el. El își concentrează atenția asupra lucrurilor complet diferite, așa că nu are nicio motivație să-l însoțească pe berbec în activitățile sale. În general, partenerii petrec mai mult timp separat decât împreună. Nu există prea multă înțelegere între ei. Puncte forte într-o relație. Ambii se pot motiva reciproc să acționeze. Fiecare va dori să-i arate celuilalt cât de bine se descurcă în realizarea propriilor planuri. Datorită acestui fapt, ei pot realiza cu adevărat multe în sfera profesională sau a hobby-urilor. Puncte slabe
ale relației, disciplina Capricornului și impulsivitatea Berbecului se exclud reciproc. Este ca o întâlnire de ordine și haos. O luptă între ei este inevitabilă. Oportunități de relaționare. Singura lor șansă de succes este un mare respect. Dacă și-o dau singuri, vor putea crea ceva de genul unei relații de durată. Este puțin probabil să fie prea fericiți, dar suficient de mulțumiți încât vor dura mulți ani împreună. Pericole legate de relații. Obiectivele vieții sunt complet diferite, ceea ce face imposibil ca cei doi să trăiască împreună ca un cuplu.